În principal, multe povești vechi, dar și câteva vești noi. Oricum, orice poveste, oricât de veche ar fi, trebuie să ajungă la un moment dat la final și se pare, cel puțin din ce a spus ministrul Eugen Nicolescu, că lunile iulie, august, septembrie vor fi extrem de aglomerate în noutăți pentru cei din domeniul sănătății, căci Ministerul Sănătății a stabilit aceste luni ca termen limită pentru apariția mai multor proiecte foarte importante. Vă precizez două dintre ele, legea malpraxisului, la care, conform declarațiilor ministrului, au lucrat alături de profesorul Ioan Lascăr, alți specialiști din Colegiul Medicilor București. Există deja o variantă a legii malpraxisului care se află la Colegiul Medicilor, de unde urmează să se primească un feedback. Totodată, celebrul proiect al pachetului de bază se lucrează la el. În prezent există scheme dezvoltate pentru medicina de urgență și pentru prevenție, încă nu și pentru componenta de programe naționale și se pare că acest pachet de bază va fi implementat la începutul anului 2014. Să vă spun și despre câteva vești noi. Ministerul Sănătății susține prin vocea Eugen Nicolescu că Institutul Cantacuzino a fost aproape distrus. În prezent, majoritatea licențelor de producție ale institutului sunt expirate și tocmai pentru a ajuta Institutul Cantacuzino, Ministrul Sănătății va oferi un ajutor financiar institutului pentru ca acesta să-și poată relua producția. Suma oferită este de 1 milion de euro. Rămâne să judecați dumneavoastră dacă asta e mult sau e puțin. Oricum, Eugen Nicolescu mai descrie în interviul din Viața Medicală și procesul de negociere prin care România încearcă să obțină de la Uniunea Europeană fonduri pentru construcția acelor spitale regionale noi. România solicită o sumă considerabilă și trebuie să citiți interviul pentru a afla cifra exactă. Iar un schimb de replici interesant în cadrul interviului între Ministrul Sănătății și redactorul șef al Vieții Medicale, doctorul Lauren Marin, se desfășoară pe programul de evaluare a stării de sănătate a populației. Concluzia acestui schimb de replici este că Ministerul Sănătății va încerca să facă, atenție, o lege separată a prevenției. Sau dacă nu, țin un capitol special pentru prevenție în actuala lege a sănătății. Și pe final, ca un piper în acest interviu, Ministrul Sănătății Eugen Nicolescu, un politician foarte experimentat de altfel, a declarat că s-a decis să fie pe viitor mai prudent în ieșirile sale publice. Cine l-a convins să fie mai prudent, aflați în același interviu din Viața Medicală din această săptămână. Vreun cuvânt de la Minister despre situația stomatologiei? Deocamdată nu, deși Colegiul Medicilor Dentiști din România are în această săptămână o nouă poziție foarte dură vis-a-vis de decizia Ministerului Sănătății de a tăia complet fondurile pentru stomatologie. Această poziție este publicată în ziar, vă citez o singură propoziție. Profund dezamăgiți, ne întrebăm de ce am fost excluși din rândul specialităților medicale în ceea ce privește susținerea financiară a pacienților noștri prin sistemul public al asigurărilor de sănătate. Asta spun medicii dentiști. Deocamdată Ministerul Sănătății tace. Săptămâna viitoare are loc, pe de altă parte, un eveniment important, Congresul Național de Diabetologie. Ce se va întâmpla acolo? Da, puteți afla asta dintr-un interviu în care președintele Societății Române de Diabet, profesoara Maria Moța, vorbește pe lângă lansarea ghidului terapeutic pentru diabetul gestațional de o apariție importantă a datelor preliminare din studiul epidemiologic Predator. Este un studiu care aduce informații privind epidemiologia bolilor metabolice și nutriționale și despre factorii de risc ai acestora și profesoara Maria Moța susține că acesta e un argument puternic care va impune în fața autorităților implementarea unui program de prevenție a diabetului zaharat și a celorlalte boli metabolico-nutriționale. E vorba de prevenție și vedeți așadar că dacă prevenția e la modă la Ministerul Sănătății, și specialiștii sesizează imediat oportunitatea.
O rubrică despre care am mai vorbit, Vlad Mixici, Medicii și morbul politicii, apare și în acest număr? Apare, din câte mi-au șoptit surse din interiorul radioului dumneavoastră, RFI este una dintre rubricile pe care le preferați din viața medicală. În acest număr puteți citi despre medicul personal al Reginei Maria, profesorul Daniel Danielopoulos. Autorul acestei rubrici, Medicii și morbul politicii, doctorul Mihail Mihailidis, scrie despre și reproduce stenograma unui dialog aprins între profesorul Danielopoulos și doctorul Petru Groza, datând acest dialog din 1953, atunci când Groza era deja în fruntea comuniștilor din România și conducea țara. Un dialog pe care îl puteți citi în ziar. În fine, nu pot să nu punctez la final ceva ce așteptăm toți. Vine vara, vacanța, nu se relaxează puțin și viața medicală în perioada asta? Viața medicală se relaxează, dar cum îmi stă bine unui ziar, se relaxează zgârind, ca să zic așa, pentru că ziarul se încăpățânează să publice săptămânal cronici de teatru, argumentate și întotdeauna foarte sincere. Și în acest număr cronicarul scrie despre o piesă, îl citez, dezamăgitoare, montată la Teatrul Național de celebrul Horațiu Mălăele. Și piesa pe care a ratat-o regizorul Horațiu Mălăele este una celebră și puteți afla din viața medicală de ce nu veți pierde nimic dacă veți merge la o scrisoare pierdută.